Hai să vedem la care răspundește. Bă, ăla ce dracu e prost, bă, Neajane? Mircica handicapatul e prost ăla. Păi nu puteți da dracu pe camera aia pe față, dă-l în gura măsii. Asta că e un prost. Așa l-a făcut măsa, prăsănac. Da, da, da. Nu mai. Păi azi am încărcat și eu cartela. Frate meu, azi am încărcat cartela și ea. Berică. Berică. Da, da, da. Nu. Te-am înțeles, frate meu. Te-am înțeles. Păi da, da. La că s-a sucit treaba. Da. Gata, atât.